Salutare tuturor, bună dimineața! Astăzi, fiind marți, facem giveaway-ul curs Udemy, da? Vom oferi în fiecare marți câte un curs gratuit de pe Udemy. Astăzi vom oferi cursul SEO, pentru că asta ați votat voi. Haideți să vă arăt și sondajul și scorul de pe grupul Online Business România. Imediat. Da, uitați, aici este postarea. Au fost 18 voturi pentru cursul SEO, 9 pentru secretele gestionării eficiente, 3 pentru cum să creezi o reclamă pe Facebook care să vândă, și 2 pentru celelalte. Bun. Deci, cursul pe care îl vom oferi astăzi este curs SEO de pe Udemy. Se numește curs SEO All-in-One și ce veți învăța de aici? Cum se poate realiza un proiect SEO bine și repede, cum să gestionați un proiect SEO de la început până la sfârșit în WordPress, să folosești aceleași mijloace pe care le folosesc experții SEO. Veți cunoaște sistemele engine care vor permite să lucrați în oricare CMS. Acest curs include 6 ore de conținut video la cerere, 33 de resurse descărcabile, acces nelimitat pe viață, acces de pe mobil și TV și certificat de finalizare. Ce mai scrie aici? Cursul este un ghid complet care vă va ajuta plecând de la bază până la procedurile operative complexe, nu numai în teorie, ci și în practică, făcând referire la cazurile care au avut un succes real, în așa fel încât să vă faceți o idee completă privind importanța și funcționalitatea procedurilor în utilizarea SEO. Se vor achiziționa cunoștințele și mijloacele necesare pentru a aplica de la persoane care au făcut din SEO o meserie de succes. Înscrierea la curs permite tuturor cursanților să facă practici utilizând o versiune gratuită de instrumente pusă la dispoziția voastră de noi. Faptul de a oferi un trial gratis fiecărui participant permite chiar și agențiilor sau profesioniștilor utilizarea gratuită a unui prim proiect pentru a testa potențialul serviciilor noastre. Da? Deci despre asta este vorba în acest curs. Nu știu, nu l-am făcut, pur și simplu l-am găsit pe Udemy. Sper că cel care îl va câștiga să-l utilizeze și să-i fie de folos. Bun. După cum v-am mai spus, dacă nu știți, vă mai spun încă o dată, aceste concursuri pe care le facem în fiecare zi, le facem cu scopul de a promova grupul Online Business România. Prin urmare, pentru a vă înscrie la acest concurs, trebuie să distribuiți grupul Online Business România pe pagina voastră. Da? Deci, distribuiți grupul pe pagina voastră, lăsați un comentariu la această postare de genul l-am distribuit, gata, ok, done, ce vreți voi, și toți cei care au comentat și au distribuit grupul vor intra în acest giveaway. Toate extragerile le vom face vineri, da? Vom face și pentru Business Book, care se ține lunea, vom face și pentru acest giveaway, vom face și pentru concursul de miercuri din cadrul live-ului și acolo mâine, de exemplu, avem live online, cursuri online între hate și necesitate și acolo invitata mea va avea un premiu pentru voi. Joi, cineva de pe grup care dorește să ofere un premiu legat de business-ul lui pe care să-și promoveze și afacerea, voi face un video cu persoana respectivă. Am deja 2 persoane care și-au manifestat interesul. Și vinerea vom face toate extragerile pentru aceste concursuri. Da? Sper că ați înțeles ce trebuie să faceți. Dacă n-ați înțeles, puteți să mai întrebați în comentarii. Și cam atât. Vă doresc succes și încă o dată sper să vă ajute acest curs
și cel care va câștiga, dacă are bunăvoința să ne lase și un feedback după ce finalizează acest curs, ar fi extraordinar. Salutare!